Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă de data aceasta din octombrie, mai precis perioada cuprinsă între 27 până pe 31 octombrie. Așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură generală, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Gemeni. Și începem această lectură cerând acestui minunat oracol Lenormand să aflăm care este situația importantă de știut pentru voi, dragilor din Gemeni, în această ultimă perioadă din octombrie, cuprinsă între 27 și 31 octombrie. Ce este important de știut pentru dragii mei din Gemeni? Ia să vedem. Nu e rău deloc. Nu e rău chiar deloc, dragilor. O confuzie, o stare confuză, ceva care parcă nu se mișca, parcă nu se vedea, toată această lipsă de claritate într-o situație, mai ales financiară, cumva se sfârșește în această ultimă perioadă din octombrie și de asemenea avem cheia. Avem cheia care vine cu soluții, cu răspunsuri, cu un acces. Acces poate la o anumită sumă de bani care a fost posibil blocată o perioadă de timp, dar se pare că toate aceste lucruri se vor debloca. Și dacă nu vorbim de bani, pentru că în principal despre asta îmi vorbesc cărțile, dar putem vorbi de orice alt lucru. Un lucru care a fost ascuns, un lucru care încă te-a ținut așa într-o stare de tensiune, de incertitudine, de confuzie, de lipsă de claritate. Se pare că într-un fel sau altul încep lucrurile să fie fluide, da? Încep să se miște și voi în sfârșit puteți obține ori o soluție, ori vreo cheie care să vă deschidă ceva important pentru voi la propriu, sau pur și simplu că e soluție, că sunt răspunsuri, vor ajunge la voi. Mergem mai departe. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul și să vedem ce vine pentru dragii mei din Gemeni în perioada 27-31 octombrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Pe plan profesional, o șansă foarte bună, pe care o veți cântări foarte atent. Eu aș spune că sunteți într-o mișcare destul de promițătoare în această ultimă perioadă din octombrie, orică vi se dă o nouă responsabilitate la locul de muncă sau pur și simplu primiți o veste bună pe partea asta a carierei profesionale, o veste bună care să vă facă să fiți foarte meticuloși, să fiți foarte atenți, să aveți un comportament foarte responsabil și eu aș zice că într-un fel sau altul parcă vă dă și o siguranță. Sunteți nu știu dacă aveți legătură cu zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, posibil ca unii dintre voi să aveți poate un ascendent în aceste zodii. Cert este că sunteți într-o oarecare măsură în poziția în care să cunoașteți foarte bine o anumită activitate. Această veste care ajunge la voi să fie legată de o activitate pe care voi o cunoașteți foarte bine și cu care voi vă descurcați tare bine. Acum, pentru cei care poate s-au gândit, domne, nu mai mă duc la muncă, asta în cazul în care, ferească Dumnezeu, nu vă dă ăștia afară, nu vă demit, dar nu este, cel puțin în ultima perioadă din octombrie, nu este o perioadă tocmai bună de a renunța la job.
Asta așa ca un mic avertisment. Avem de asemenea finalul acestei perioade, vine cu un 7 de monede. Se pare că accentul se pune foarte mult pe bani. Are legătură, desigur, cu cariera profesională, dar foarte mult pe bani. Acest 7 de monede îmi vorbește de o situație destul de bună legată de partea asta a muncii, a vieții profesionale. E posibil ca pentru cei care s-au făcut o anumită investiție să aveți parte de recompensă într-un interval totuși destul de scurt, da? Într-un viitor foarte apropiat. Cum de asemenea sunt mari șanse ca cei care au căutat îndelung un job să aibă șansa să găsească în sfârșit ceva de muncă și dacă nu începeți acest nou job în această perioadă, cu siguranță în perioada imediat următoare va apărea. Haideți să mergem mai departe și să vedem. Pe partea bănuților se repetă foarte mult cifra 7, dragilor. Țin să vă anunț, asta îmi spune că sunteți mult mai profunzi, vă gândiți mult mai mult și mult mai bine la multe aspecte din viața voastră, aveți un simț de observație mult mai accentuat și cumva vă simțiți oarecum, o anumită binecuvântare. Pentru că totuși sunt niște lucruri peste care v-au impresionat și care v-au făcut, nu știu, poate să vă reîntoarceți la viața asta spirituală, la credința în divinitate, în univers. Acum, eu nu pot să știu fiecare ce credință are, aceste lecturi ajung în toată lumea, dar cumva există o conexiune spirituală tare bună care cu siguranță o să vă facă bine în această perioadă. Și începem cu acest 7 de cupe, dragii mei. Pe partea asta a banilor, mare atenție, nu este un moment bun să plecați urechile la tot felul de oferte înșelătoare, posibil chiar false. Încercați să vă folosiți intuiția, mai ales că avem și un cavaler de cupe, mai ales cei care aveți poate și un ascendent într-o zodie de apă, Rac, Pești sau Scorpion, în care, chiar dacă nu sunteți voi în această ultimă perioadă din octombrie foarte cerebrali, foarte raționali, totuși ascultați-vă intuiția în momentul în care vin tot felul de oferte de a face bani așa brusc și stai să vezi, și mai ales dacă întâlniți și persoane cărora eu le zic papagali, de ce vorbesc foarte mult în ideea de a te convinge, când o persoană deja din punct de vedere psihologic vorbește foarte mult și tot încearcă și se bagă acolo în sufletul tău să încerce să te convingă, deja de acolo trebuie să spui niște semne de întrebare. Deci mare atenție la aceste propuneri care nu știu eu cât de reale și cât de bune vor fi pentru voi. În schimb, puteți să vă ascultați intuiția, pentru că există rezolvare într-o problemă relaționată cu banii. Și asta mai ales printr-o comunicare foarte inteligentă. Nu știu dacă zodia Leu vă spune ceva, dar se pare că totuși norocul cumva e și de partea voastră, pentru că aveți șansa, nu știu, ori să achiziționați ceea ce voi vă doreați, ori să obțineți acea sumă de bani sau să rezolvați acea problemă bănească care pe voi vă frământa. Dar asta nu înseamnă neapărat că trebuie să aplicați urechea la tot felul de oferte de astea așa glamuroase și tentante. Mergem mai departe. Cei care sunteți deja într-o relație, formați un cuplu, de asemenea avem zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, energii foarte tinere sau energii care au un comportament mai juvenil, așa, mai tineresc. Se repetă de asemenea și cu această regină de monede, aceleași zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Cam care ar fi situația, dragilor? Ori că, nu știu, aveți unii dintre voi, posibil să aveți și copii, da? Care pot avea sau nu legătură cu aceste zodii de pământ, dar cert este că e posibil ca în relația voastră, greu într-un fel sau altul,
nu știu dacă nu cumva pică pe voi sau poate chiar pe perechea voastră. Sau nu știu, poate că e o conjunctură comună, ca să zic așa, pentru ca o energie tânără să poată să meargă la niște studii. Și veți fi nevoiți să scoateți niște bani de la saltea. Și veți fi poate nevoiți să, cum să zic eu, poate să renunțați la ceva anume pentru a sprijini această energie tânără. Acest paș de monede îmi vorbește tare mult de studiu în mare parte și poate că la un moment dat există și un pic de ambiție. Există un pic de ambiție din partea acestei energii tinere pe care voi va trebui să o sprijiniți. Va trebui să o sprijiniți chiar dacă la un moment dat o să aveți o supraîncărcare. O supraîncărcare poate chiar de responsabilități și lucrul ăsta să se simtă atât la nivel fizic, dar și la nivel emoțional. E o luptă care se dă, probabil, pentru ca totul să fie bine. Acum, mai am o variantă pentru situația în care această energie tânără, de fapt, pur și simplu vă poate reprezenta și pe voi. Și atunci vorbim de situația în care să existe o anumită monotonie în relația voastră, chiar dacă iubire există și cumva luați decizia, domne, iau din bănuții care i-am pus deoparte sau perechea voastră sau aveți voi un fond comun și haideți chiar dacă cu riscul că va trebui să ne, cum să spun eu, să ne restrângem, da? Să ne restrângem pe cât posibil, dar să încercați cumva să închegați cumva relația, să o salvați, da? Și în felul ăsta toate aceste tensiuni și toată această monotonie și toate aceste lucruri negative să dispară. Așa că e posibil să planificați, aș zice, să planificați o ieșire în acest weekend, din această săptămână care deja intră pe luna lui noiembrie. Haideți să vedem acum cei care sunteți singuri. Cei care sunteți singuri vă simțiți tare însingurați, tare necăjiți. Tare necăjiți și asta pentru că e posibil să fie avut încredere într-o persoană cunoscută foarte recent. Nu știu, poate că a spus ochii pe cineva care, din păcate, nu vă corespunde, care nu vă răspunde la mesaje, care nu vă bagă în seamă și vă dați seama la un moment dat, poate că eu chiar pierd timpul. Eu chiar pierd timpul cu cineva care parcă nu are niciun interes vis-a-vis de mine. Și lucrul ăsta, în această ultimă perioadă din octombrie, o să vă facă să vă concentrați mai mult poate pe muncă, pe bani și să cam renunțați un pic la idee. Am de asemenea și un rege de bâte care îmi vorbește totuși de cineva care are anumite sentimente de grijă pentru voi și chiar o fire foarte protectoare. Poate să aibă legătură cu aceste zodii de foc, berbec, leu, săgetător, sau totuși voi să fiți în această situație, mai ales dacă aveți și planete sau un ascendent într-o zodie de foc, voi să fiți cei care totuși aveți sentimente față de cineva. Dar niște sentimente, mai mult aș spune, nu neapărat de iubire, de grijă și de protecție față de cineva. Bun, haideți să mergem mai departe și să vedem ce mesaj important am pentru voi, dragii mei din Gemeni, în această ultimă perioadă din
octombrie. Care este mesajul important pentru dragii mei din Gemeni în perioada 27-31 octombrie? Lasă-te purtat de joacă. Ce ne spune? Ne spune acest mesaj în felul următor: ia o pauză de la orice ți-ai propus tu. Fă o pauză. Fă ceva distractiv. Încearcă să-ți consumi timpul jucându-te sau recreându-te, pentru că în felul ăsta, în afară de faptul că totuși te bucuri de viața, care până la urmă ăsta este scopul omului. Când ne-a lăsat Dumnezeu pe pământul ăsta, nu ne-a lăsat și ne-a spus: Domne, voi toată viața nu faceați altceva decât să munciți, să faceți bani și să uitați să trăiți. Nu. El, când ne-a lăsat aici pe pământ, ne-a spus așa: înmulțiți-vă și moșteniți pământul și bucurați-vă de el. Lucru pe care, din păcate, cu mare regret o spun, foarte mulți dintre noi uităm să-l mai facem. Pentru că trăim niște vremuri foarte complicate, foarte acide, foarte încărcate și lucrul ăsta uităm să-l mai facem. Așa că mesajul important pentru voi în această ultimă perioadă din octombrie este acela de a vă face timp pentru lucruri frumoase, de a vă face timp, de a lua o pauză, pur și simplu, de a lua o pauză, pentru că este sănătoasă. Este sănătoasă. Și vă poate ajuta atât din punct de vedere mental, cât și din punct de vedere fizic. Așa că dacă aveți ocazia să faceți și altceva în afară de muncă și griji și orice altceva care să ne crească hormonul al stresului, indicat ar fi să o faceți. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru prezență. Ca de obicei, sunteți minunați. Mulțumesc tuturor celor care sunt alături de mine, alături de acest proiect minunat numit Tarot Flori de Loto, prin intermediul like-urilor, mesajelor frumoase și, desigur, distribuirilor și a simplului fapt că v-ați abonat. Așa că bun venit celor care sunt proaspeți abonați. Cum de-al minter, vă invit pe toți cei care încă n-ați făcut-o, încă nu v-ați abonat. Dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat, dacă mai vreți să vedeți acest gen de lecturi și felul în care eu le interpretez, nu ezitați, abonați-vă, totul este gratuit, nu costă nimic și de asemenea puteți activa și clopoțelul acela în așa fel încât YouTube-ul, în momentul în care eu fac publicații noi, să vă anunțe. Eu vă doresc acest final de octombrie să fie unul cât mai liniștit, îmi cer scuze, am vorbit foarte mult și laringele meu este destul de iritat. Deci, această ultimă perioadă din octombrie să fie cât mai liniștită. Faceți-vă timp pentru voi, faceți-vă timp pentru micile plăceri ale vieții, în așa fel încât să vă încărcați un pic bateriile. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele din lume. Să aveți parte de multă energie pozitivă, de multă lumină și căldură în suflete și în gânduri. Până la următoarea dată când ne vom revedea, numai bine și să fiți iubiți, dragilor!